Episodul trecut l-am descoperit pe enigmaticul Negru Vodă. Am văzut cum a fugit din Transilvania pentru a se stabili în Muntenia, unde a coagulat în jurul său mare parte dintre knezii și voivozii valahi pentru a întemeia un nou stat, țara românească. În acest episod vom adăuga o nouă cărămidă serialului nostru Domnitorii Țărilor Române, prin domnia succesorului lui Negru Vodă, Basarab I. Plecând de la durata domniei de 24 de ani a lui Radu Negru Vodă, menționată de cronicari, putem determina anul începutului domniei lui Basarab I ca fiind 1315. În sprijinul acestei afirmații vine și confirmarea unui document maghiar care atestă faptul că Basarab I domnea în țara românească în anul 1317, fiind implicat într-un conflict local dintre nobilii din zona cetății Mehadia. Potrivit pomelnicelor de la bisericile din Câmpul Lung și Râmnicu Vâlcea, Basarab I a fost căsătorit cu doamna Margareta sau Marghita, cu care a avut 3 copii. Viitorul domn Nicolae Alexandru, Teodora, care se va căsători în anul 1323 cu puternicul țar Ioan Alexandru al Vlaho-Bulgariei și îl vor avea fiu pe viitorul țar Ioan Strațimir, și Ruxandra, care va fi soția regelui Serbiei Ștefan Uroș al III-lea. Nu este sigur că numele soției sale a fost Marghita. Numele acesta putem fi preluat de către vechii cronicari prin automatism de la numele soției lui Negru Vodă. Unii istorici fac afirmația că la începutul domniei lui Basarab I, acesta ar fi acceptat să fie vasalul coroanei maghiare. În schimb, Adexenopol scrie că Basarab I, ajutat de Mihail al III-lea Asan și de ginerele lui, nepotul lui Mihail, Ioan Alexandru Asan, va iniția o campanie împotriva coroanei maghiare, atacând, cucerind și ocupând Banatul Severinului. Începutul ostilităților din anul 1330 a demarat cu atacarea și cucerirea ținutului Severinului de către Carl Robert de Anjou. În general, istoricii ridică în slăvi, legat de domnia lui Basarab I, doar bătălia de la Posada, ceea ce nu ni se pare corect. Recucerirea Banatului Severinului a fost un alt mare câștig și merit al strategiei domnitorului Basarab I. În contrapartidă, cu ajutorul dat de Vlaho-Bulgari, Basarab I îl va sprijini cu oaste pe Mihail al III-lea Asan și Ioan Alexandru Asan în conflictul dintre aceștia și Ștefan Uroș, regele sârbilor. În bătălia de la Velbust, din 28 iulie 1330, Vlaho-Bulgarii, aliați cu valahii, vor pierde în fața sârbilor. Urmare acestei victorii, Ștefan Uroș își va extinde dominația asupra Macedoniei. Speculând acest moment, regele Carl Robert de Anjou pornește, în septembrie 1330, campania împotriva țării românești. În urma invaziei oștilor maghiare în Oltenia, Basarab încearcă o reconciliere a conflictului, însă regele refuză acest mesaj pacificator. Armata maghiară își continuă însă campania în țara românească și ajunge la Curtea de Argeș, pe care o găsește pustie și incendiată. Domnitorul român, aplicând tactica pământului ars, ducând un război de hărțuire a oștilor maghiare, ceea ce în ziua de azi am putea o numi un război de gherilă. În urma pierderilor omenești suferite și a lipsei de hrană, Carl Robert de Anjou hotărăște retragerea oștilor sale în Transilvania. Pe drumul de întoarcere, Carol, nobilii săi și oștile sale sunt surprinși într-o ambuscadă într-o vale îngustă și prăpăstioasă. În urma luptelor duse timp de 4 zile, între 9 și 12 noiembrie 1330, maghiarii suferă o înfrângere umilitoare, căzând tineri și bătrâni, principi și nobili, fără nicio deosebire. Pierderile maghiarilor au fost foarte mari în rândul oștirii de rând, dar și a nobililor, pierzându-și atunci viața și mari magnații ai coroanei maghiare. Magistrul Andrei, prepozitul bisericii din Alba, Mihail, prepozitul de Pescega și Nicolae, prepozitul Alba Transilvană, plebanul din Saru și călugărul Petru din Ordinul Predicatorilor.
Răzbunarea valahilor se va întinde și asupra prizonierilor, care vor fi judecați pentru omorurile și devastările înfăptuite în țara românească și executați prin baterea în cap a unor cuie de lemn. Dar ce erau acești prepoziți? Erau preoți de rang înalt ce aveau printre altele și importante roluri administrative. După lupta de 4 zile, dintre 9 și 12 noiembrie 1330, Carl Robert de Anjou a scăpat cu greu, schimbându-și hainele sale cu ale unui oștean pentru a nu fi recunoscut. S-a reîntors către patrie prin Timișoara. Cunoaștem din filmul anterior, cel cu Negru Vodă, problematica ipotezei originii cumane a lui Basarab I și a tatălui său. Odată demonstrată nația lui Basarab Infidelis Olahut Nostris, cronica pictată de la Viena vine prin reconfirmarea acestor dovezi prin faptul în care afirmă, fără drept de apel, că cumanii au luptat împotriva lui Basarab și nu au fost aliați în virtutea unei ipoteze fantastice, de altfel că domnitorul muntean ar fi fost dintr-un neam cu ei. Locul bătăliei, numit Posada, conform cu Nicolae Iorga, nu a fost clar identificat, fiind posibile mai multe variante: Țara Loviștei, Valea Oltului, culoarul Rucărbrand sau undeva lângă Mehadia. Se pare că în urma incendierii curții de Argeș, maghiarii se vor retrage prin Valea râului Topolog spre a ajunge în Valea Oltului. Undeva pe acest traseu, într-o zonă aflată la aproximativ 80 sau 90 de kilometri de Sibiu, avea sedea lupta decisivă între valahi și maghiari. După moartea lui Carl Robert, în 1342, fiul său, Ludovic, a început o campanie ungară împotriva tătarilor din Moldova în jurul anilor 1343-1345. Basarab îl sprijină pe Ludovic cu trupe, astfel că la sfârșitul campaniei a putut obține teritoriul aflat în nordul deltei Dunării, de la Prut până la Nistru. Această regiune va fi numită ani mai târziu Basarabia. Începând din anul 1343, Basarab I și l-a asociat la domnie pe fiul său, Nicolae Alexandru, care va duce o politică de înțelegere și de apropiere față de coroana maghiară. Domnia sa se încheie în anul 1352, fiind menționată pe un perete al bisericii domnești de la Curtea de Argeș. Tot în această biserică va fi și mormântat. La domnie îi va urma fiul său și asociatul, Nicolae Alexandru Basarab. În episodul următor vom continua incursiunea în istoria domnitorilor țărilor române cu următorul domnitor, Nicolae Alexandru. Pentru a fi primii care aflați când urcăm un video nou, dați subscribe canalului nostru de YouTube. De asemenea, nu uitați să ne urmăriți și în social media. Link-urile le găsiți în descrierea videoului. Fiecare like sau share ne încurajează să producem mai mult content despre istoria românilor.